Salut și bine v-am găsit la un nou short. Astăzi vom sări o rampă cu mai multe nivele. Avem 3 nivele. Așa, aici este primul nivel. Sper să fie. Eu o să mă duc pe acolo și o să sar acolo. Deci cameraman stai undeva pe acolo. Și să prind săritura. Am zis că o să mor, dar n-am murit. Așa. Acum punem al doilea nivel. Așa, cred că e stabil. Sunați-ne dacă vreți să vă facem rampă, cădeți în botul împreună cu noi. Așa, hai să vedem cum îl sar pe ăsta. Așa, și acum nivelul 2. Așa, acum punem nivelul 3. Hai să vedem. Dar bine îl punem. Dar noi mai am vrut să facem un videoclip de genul, dar nu știm de ce nu s-a salvat. Și când ne-am urcat pe rampă, a dat în bot. A căzut în bot. Și am zis că sunt mort. Bine că doar am testat și n-am sărit. Dacă mă avem de pus, mă prend. Te ajut? Nu. Vreți că-l dau? Acum nu mai mă filmez. Mă filmez când încep să plec, dar o să auzi același lucru. Acum, ultimul nivel. Am simțit asta. Simt că mor. Nu știu cât de sus am sărit, dar eu simt de parcă am sărit un drop de 2 metri jumate.